Societatea Arccoms, care deține fabrica lui Moș Crăciun, marcă înregistrată la OSIM, are și propriul magazin online www.magazinarcoms.ro. Aici veți găsi diferite modele de globulețe, obiecte tradiționale, vase din ceramică pictate în diferite culori și alte obiecte personalizate. Din orice colț al țării puteți comanda acum pe adresa magazinarondarccoms.ro sau puteți plasa comanda la numărul de telefon 0724 073 886, produse Unicat, realizate în fabrica lui Moș Crăciun de la Curtea de Argeș. Magia sărbătorilor se creează anul acesta și online. Nu înțelegeți ce se vorbește? Ai probleme cu auzul? Clarfon. Aparate auditive performante. Testează-ți auzul gratuit. Rezolvă-ți problema acum. 031 9111. Clarfon. Calitatea auzului tău. Bucură-te de viață, bucură-te de sunete. Sună acum la 031 9111. Clarfon. Transformă-te în cel mai iubit Moș Crăciun cu super oferte de la Alti. Surprinde-i pe cei dragi cu televizorul AllView Smart de 80 de centimetri, acum la un preț incredibil de doar 589 de lei, și cuptorul cu microunde Candy de 20 de litri la doar 319 lei. Profită de pachetul promoțional și adu magia sărbătorilor direct acasă. Grăbește-te, Alti face Crăciunul mult mai bine pentru tine! Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic fructe și legume. Vă spun bun găsit, dragi telespectatori! Facă-se voia ta este noul volum de versuri lansat de poeta Denisa Popescu, marcând o etapă profundă și matură în creația sa literară. Poemele din acest volum explorează teme universale, precum destinul, credința și căutarea sensului personal, abordându-le cu o sensibilitate aparte specifică autoarei.